Salutări, dragi prieteni! Astăzi este 21 noiembrie. Ne aflăm la Oradea, într-o zi de toamnă, destul de răcoroasă. Și aș vrea să vă prezint un porumbel de excepție, dacă pot să zic așa. Așa cum știți, noi concurăm cu o parte din porumbei reproduși la noi în crescătorie, la Barcelona Winnersloft, în Germania, proiectul lui Sorin Zamfir, care, după ce a achiziționat crescătoria lui Raimund Hermes, a oferit posibilitatea unor columbofili împătimiți să trimită serii de pui în Germania, unde acești porumbei să fie pregătiți pentru marea cursă de la Barcelona, cu speranța, bineînțeles, că într-o zi unul dintre noi va reuși să câștige celebra cursă. Prima participare a fost la pui anul trecut, în timp ce anul acesta am participat la concursurile cu porumbei de un an, la câteva concursuri interesante. Unul dintre ele a fost Vierzon Internațional, care s-a desfășurat între columbofilii din Germania și cei din Franța, din zona sudică a Germaniei și nordică a Franței, unde am avut șansa și Dumnezeu ne-a ajutat să ocupăm locul 1 internațional. Prima participare la o cursă internațională ne-a dus în locul 1 internațional. O mare bucurie, bineînțeles, și pentru noi și pentru colegii de la Barcelona Loft, pentru că am dovedit că se poate să fim în top. Etapele au continuat. Mr. Vierzon vi l-am prezentat deja în crescătoria noastră. Etapele au continuat, așa cum vă spuneam, iar ultima etapă pentru porumbei de un an a fost Bordeaux, aproape 800 de kilometri. Și după etapa de Bordeaux, Sorin mi-a spus că a ieșit în evidență un porumbel prin frumusețea excepțională. Este vorba de masculul cu seria 204, mascul de un an de zile. Și în momentul când am verificat caietul de pui, am descoperit că acest mascul este frate cu Dresda, cu femeia care a luat locul 1 județean, locul 3 național la Dresda național, din peste 6.000 de porumbei, cu 40 de minute avans. O etapă de 790 de kilometri pentru noi. Este frate cu un alt mascul care mi-a reprodus 2 pui care la Columbodromul din Ungaria, de la Vaț, au sosit 2 din 2 la cursa finală. 45 și 46 erau terminațiile seriilor lor și mi-am dorit foarte mult să văd cum arată acest porumbel în Germania. În urmă cu 2 săptămâni am participat la premierea clubului local a jucătorilor de curse lungi. Mi-am primit bine meritatul premiu de la Vierzon, dar mai mult, ca orice, m-am dus să văd acest porumbel. El este frate cu acești porumbei de care vă spun. Mai mult, mama lui este la Gherta. La Gherta este o femeie de excepție a noi în crescătorie. Are 18 clasări în 2 ani de zile. Este porumbița sosită pe locul 2 la Stendal Național în 2021, când au fost doar 2 porumbei sosiți pe toată provincia de vest în prima zi. Ambele femele au fost ale noastre atunci. Ea dimineața a coborât pe locul 5 în clasamentul general datorită neutralizării, dar a fost sosită la 950 de kilometri în prima zi. Mai are un loc 2 la 620 de kilometri, oricum peste 600 de kilometri la Nemcice, din aproape 5.000 de porumbei. 3 clasări la maratoanele din 2021, Nuremberg 880 de kilometri, Stendal 950 și Berlin 950. O porumbiță foarte frumoasă, foarte bună, iar tatăl acestui mascul este scos din Golden Glory de la familia Kip. Este un pui direct de la familia Kip, adus un fiu din Golden Glory. Ei bine, când am văzut porumbelul, vă spun sincer că n-am mai putut să-l las acolo. Deci un porumbel excepțional la mână, excepțional. Dacă aș avea 10 astfel de exemplare la zbor, cred că ar fi prăpăd. Musculatură de excepție, expresivitate, privire, ochi, ceva de vis. Și am luat decizia, de fapt am luat 2 decizii.
Prima a fost să-l aduc acasă în crescătoria de reproducție, pentru că din această familie încep să zboare porumbeii foarte bine. Și a doua să-i dau o denumire specială, Bordeaux 146, 146 fiind locul ocupat de el la etapa de Bordeaux, aproape 800 de kilometri, într-o concurență cu nume mari ale columbofilei europene, cum este familia Kip, cum este Lothar Lesmeister, frații Roots. Sunt foarte, foarte mulți pe care noi îi cunoaștem acolo de la zborurile internaționale. După cum vedeți, nu vrea să stea în mână. Este exact tipul de porumbel care îmi place mie, Wrangler, adică agitat, nervos, nu-i place să fie ținut în mână, plin de personalitate. Și la Sorin ocupa o boxă de sus, la Sorin în crescătorie. Și este o pasăre care, în mod sigur, va da niște produși excepționali. Am vrut să împărtășesc și cu voi sosirea sau revenirea în crescătorie acestui porumbel. După 2 ani de zboruri în Germania, la pui, respectiv la 1 an, am decis, stai mă liniștit mă, am decis să-l aduc înapoi și să-l introduc în crescătoria de reproducție. Același lucru se va întâmpla și cu sora lui, dacă ne ajută Dumnezeu, și în anul 2024 aceasta va performa la etapele la care va fi angajată. Planul meu este că la finalul anului să o aduc în crescătoria de reproducție. Sper să nu am neplăceri, să nu se piardă, însă este o femelă importantă din lotul nostru de zbor. Mai am un frate de-al lui în crescătoria de reproducție și, bineînțeles, părinții. Este un exemplar excepțional și dacă aveți drum prin Oradea, dați un telefon, vi-l arat cu drag. Din punctul meu de vedere, așa trebuie să arate un mascul pentru competiție. Sper că v-a plăcut acest video. Țineți aproape. Dacă încă nu v-ați abonat, puteți să o faceți foarte simplu. Noi vom ține aproape de voi cu materiale utile și în perioada următoare. Multe salutări tuturor!